Salutare pasionați de machete și fani Fast and Furious! Astăzi vă prezint o colecție absolut spectaculoasă lansată de De Agostini. Este vorba despre o serie oficială de mașini din franciza Fast and Furious la scara 1.43. Din păcate, această serie nu este disponibilă în România, am aflat recent de ea, este disponibilă din Polonia, am găsit primul număr și bineînțeles că nu este nimeni altul decât celebrul Dodge Charger RT din 1970, mașina legendară a lui Dominic Toretto. Practic este simbolul puterii brute din primul film Fast and Furious. În cadrul acestei serii de machete, fiecare număr aduce o nouă machetă diecast la scara 1.43 realizată cu detalii uimitoare, de la Nissanul Skyline al lui Brian la Toyota Supra portocalie, Mitsubishi Eclipse verde și mult mai multe alte modele care apar în primul film. Așadar, cam toate modelele emblematice sunt prezente în această revistă. Și ca să vă răspund la o întrebare pe care o aveți probabil pe buze chiar în momentul de față, de unde puteți cumpăra și voi această revistă cu această machetă superbă, ei bine, am menționat la începutul clipului că această serie a apărut expre în Polonia. Iar pentru a achiziționa această revistă împreună cu această machetă superbă de Dodge Charger, am folosit aplicația Vinted, o aplicație pe care eu o folosesc destul de des și am găsit pe cineva care fix din Polonia vindea această revistă, m-a costat undeva la 100 de lei, nu am neapărat idee cât au costat numerele, pot preconiza cu undeva la 50 de lei, dar ținând cont că este o revistă care a fost scoasă acum mai bine de un an de zile, eu zic că este un preț destul de decent și chiar mă gândesc să completez toată seria de aceste machete superbe. Din păcate, această revistă vine cu o problemă destul de mare, asta pentru că nu este în engleză, nici în română și bineînțeles că este în poloneză, nu am absolut nicio idee, dar salvarea acestor reviste vine acest poster superb cu acest Dodge Charger care este senzațional și mă gândesc să-l înrămesc pentru că este superb, este o machetă superbă, este un poster superb. Însă nu este o problemă atât de mare pentru că eu am comandat acest pachet nu neapărat pentru reviste, ci pentru macheta principală, pentru acest Dodge superb pe care urmează să vi-l prezint în continuare. Astăzi vorbim despre o machetă adevărat legendară a francizei Fast and Furious și anume Dodge Charger RT din 1970, mașina lui Dominic Toretto. Macheta la scara 1.43 reușește să surprindă perfect liniile agresive și puterea brută a muscle car-ului american. Grila masivă, farurile duble, capota cu blowerul deasupra emană forță și stilul clasic perfect pentru un muscle car american veritabil. Roțile cromate, pneurile late completează look-ul inconfundabil. Fiecare detaliu este realizat cu grijă, de la caroseria neagră lucioasă până la spoilerul discret din spate. În cadrul filmelor Fast and Furious, Chargerul lui Dom simbolizează puterea, familia și adrenalina, iar în varianta noastră de la De Agostini devine piesa centrală a colecției Fast and Furious. Într-un final, Dodge Charger RT din 1970 este începutul perfect pentru o colecție legendară de la De Agostini. Overall, sunt super mulțumit de ce detalii poate să emane această machetă și bineînțeles asta mă face să mă gândesc deja la numărul 2 din această serie de machete. Care, bineînțeles, după un mic research, este vorba despre celebra Toyota Supra portocalie, nimeni alta, este o mașină la fel de celebră ca acest Dodge, ambele apar în primul film din această serie, iar acum vine întrebarea, oare merită să iau și această machetă cu numărul 2? Dacă această serie face un interes destul de mare pentru voi și un număr destul de views, cred că am să cumpăr și am să fac un videoclip special pentru ea. La revedere! I don't have friends, I got family.